Încă mâine când aromasă, carnea tocată, nu-i de glumă. Odată gustată, e sub vrajă, n-ai cum să mai uiți această frică. Momentele de bucurie, carnea se prăjește și capătă crocantă. În farfurie mereu ea e prezentă, frumoasă, strălucitoare, delicioasă. Cu fiecare mușcătură devin puternică. Carnea tocată, așa de versatilă, în chifteluțe sau într-o tăviță frăgețită, cu condimente și legume sărată. Deliciu pentru mine niciodată să nu se sfârșească. Carnea tocată, așa de versatilă, în chifteluțe sau într-o tăviță frăgețită, cu condimente și legume sărată. Deliciu pentru mine niciodată să nu se sfârșească. Carnea tocată, așa de versatilă, în chifteluțe sau într-o